Nu, nu fă, stai așa, ca să mă îmbrac. Florin, mă filmezi cât vrei tu. Aaaa, te-ai dat jos? Da, frate, tu acum mi iau în cap, să ai răbdare. Da, așa. Nu dai voi ca să mă îmbrac? Da, da. Deci eu le dai ca să mă îmbrac și eu. Când nu-i fair play ca să mă filmez în... Da, normal. Da, normal. înțelegi? Normal, dar pe de asta... Eu mai departe... Nu, de asta aș trage de timp, că ăștia mă gâdeau, hai, filmează că se dezbracă. Nu, aș trage de timp ca să ai timp, nu? Pentru mine tot nu ce aș spune. Acțiune, Pentru mine ce aș spune să aveți. acțiune, Că tu dau un joc. Că, da, nu stai în cap. Și nu știu că e emblema în fund. Nu mă deranjează, frate, ia. Trebuie să vedem unde e emblema. Hai la foa, prost. Mă deranjează, eu fac porunci. Dar mie spune că las porunci. Care, dar hai să le fac. Hai, eu fac alții, nicio problemă.